Salutare! Astăzi o să vorbim puțin despre tăierea unghiilor la iepuraș. Aici am iepuraica bătrână și am observat că mișcările ei erau mai reduse și când m-am uitat la unghii, erau foarte mari. Și din cauza acesta, iepurii pot să facă pododermatită, bătături din acelea la călcâie. Există un clește special cu care puteți să le tăieți unghiile, sau dacă nu aveți un clește, o foarfecă ceva mai bună care să taie foarte bine și lăsați cam 1 centimetru, cum am lăsat eu, și la picioarele din spate, mai ales la cele din spate, dar și la cele din față. Trebuie să faceți acest lucru pe zi, într-un loc unde este foarte bine iluminat, pentru a vedea tocmai unde se termină patul unghial, ca să nu-i dați sânge la unghi atunci când i-o tăieți. Dar dacă se întâmplă să sângereze, nu-i nimic, îi dați cu puțin spray din acel albastru și îi va trece. Sau puteți să nu-i dați cu nimic. Unghii, cel puțin la iepurii adulți, maturi, trebuie verificat periodic creșterea unghiilor și a dinților. Ca urmare, se pot apărea afecțiuni. Acum nu știu dacă i-a crescut undeva aici pe călcâi, chelise, rămăsese fără păr și dacă o mai lăsa mult, nu își mai pierdea din greutate și așa a cam slăbit și până la urmă mor iepurașii care au pododermatită, pentru că nu mai circulă, nu mai mănâncă și în cele din urmă mor. Prima iepuraica mea, uriaș german, la fel mi-a murit de pododermatită. Nu știam atunci de ce. Am ținut-o atunci fără paie. Nu mai știu dacă avea unghii mari sau nu, dar oricum făcuse bătături la picioare și mi-a murit. Cam acestea sunt lucrurile. Unghiile iepurașului trebuie tăiate, cum am zis. Nu credeam nici eu acum câteva săptămâni că trebuie tăiate, dar s-a dovedit că este nevoie de această întreținere. Bun. Și cam atât. Până data viitoare, vă doresc numai bine. La revedere!